Filipei bun, vom petrece până urmă. Pentru că e ziua ta, pentru că e ziua ta. Vin mesaje de felicitare pe Facebook și noi cu o urare. Toți îți spun la mulți ani să-i noroc și ceva pasă. David, noi suntem echipa Sorbitul Domiciliu și știm că tu sărbătorești o vârstă frumoasă de 10 anișori, corect? Așa, cineva drag pentru tine, ți-a făcut o surpriză cu acest ursuleț frumos care are baloane pentru tine? Mămica? Mămica? Pentru mămica un buchet de flori? Așa? Și o îmbrățișare! David, du-te pe masă, avem un coș cu fructe și un tort special pentru tine. Cum crezi, de la cine? Cine cel mai mult te iubește? Mamica. Mamica și nu doar mamica? Și? Tăticul. Părinții tăi au făcut această surpriză pentru tine. Ei au și un mesaj pentru tine. Dragul nostru, iubitul nostru fiu, azi e cea mai importantă sărbătoare, nu doar pentru tine, ci și pentru noi. Îți dorim să fii puternic, liniștit, bun. Îți dorim să împarți lumii calmitate și încredere, iar oamenii să răspundă cu bunătate, atenție și dragoste. Îți dorim succes și cele mai sigure drumuri în viață. Să nu întâlnești spini în cale, iar victoriile tale să cunoască mereu laurii. Îți dorim să ieși învingător din orice situație, dar să nu uiți niciodată de onoare și demnitate. Știm că ne vom mândri cu tine, pentru că ești bun și educat. Sănătate, succes în toate. La mulți ani, scumpul nostru fiu, cu drag, părinții. Spune-le părinților câteva cuvinte. Câteva cuvinte lui mame și lui tate, spui? Da, o iubesc foarte mult pe mama mea. Mama mea pentru mine este ca o stea. Așa, bravo! Și am și un cântec, dacă vrei să răspunzi. Haide! Mama mea e ca o stea, mama mea miroase ca un trandafir și este bună și este cea mai frumoasă mamă și cea mai cărnicuță. Bravo! Și eu iubesc pe tăticul mult, mult și vreau să ajung acasă. Cât mai repede să vină acasă. Așa, bravo. Dă-i un pic virtual, tăi, așa. Așa, bravo! Oh, my God.
Deschid dușa cu flori în mână și-ți cânt un la mulți ani, nu doar în română. Vrei? Pot schimba noaptea pe zi, pot rata pariu, cânta, zbura, dansa, găti. Și, bineînțeles, distra pe tăi, după care strâng și spăl vesela după ei. Vrei? Te pot duce în spate și darurile în mâini. De ziua ta am cer iertare eu de la vecin. Am să te fac să râzi cu poftă, tras de urechi în locul tău, bătut cu tortă, iar pe boltă cu numele tău. Spre curcubeu, lansăm un zmeu, doar tu și eu. Dar spre dimineață lasă-mă zi drag un pui de somn, indiferent unde am să dorm.